o să vă arăt, după cum puteți vedea, noua secțiune din contul HMRC, cum se schimbă numele, cum puteți să vedeți National Insurance Number-ul, adresa la care locuiți, cum o schimbați, de asemenea adresa la care primiți scrisori de la HMRC, poate vreți să o schimbați, că stați cu anumite persoane în casă în care nu aveți încredere. De asemenea, vă arăt setarea pentru a primi cât mai multe scrisori prin e-mail și ceea ce se poate trimite prin e-mail să fie numai prin e-mail, astfel încât să nu mai vină acasă și să fie verificate de alte persoane. Vă arăt de asemenea cum vă schimbați detaliile de contact, adresa de e-mail, cum verificați ce numere de telefon sunt atașate la contul vostru HMRC și dacă cumva apare un număr străin acolo, vă arăt cum să îl scoateți și cum să îl schimbați, să actualizați numărul. Toate aceste schimbări au apărut acum, în anul 2021, după Brexit. Este o nouă secțiune și referitor la acest videoclip s-ar putea să mai vin cu alte videoclipuri pas cu pas. Dacă vreți să fiți la curent cu toate aceste informații despre care vorbesc, apăsați butonul like, abonați-vă la acest canal de YouTube, este gratuit, porniți notificările și veți primi și voi o astfel de notificare de fiecare dată când postez un nou videoclip despre acest sistem pe care îl explic pas cu pas pentru toți românii care își doresc să învețe sistemul din Anglia, Marea Britanie, UK. Salutare tuturor! Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și ofer ajutor gratuit în privința actelor tuturor românilor care își doresc să învețe sistemul din această țară. Înainte să intrăm în toate aceste informații, vreau să vă reamintesc că un cont HMRC este un cont personal și nimeni altcineva nu ar trebui să aibă acces la propriul vostru cont HMRC. Nici măcar un contabil autorizat, nici un contabil care spune că știe el să facă învârteli, nimeni. Contabilii care doresc să presteze anumite servicii pentru noi trebuie să facă acest lucru direct prin sistemul HMRC. Acești contabili trebuie să primească autorizare și în videoclipurile de aici am explicat multe dintre aceste lucruri, le găsiți pe acest canal de YouTube. Gata, m-am liniștit. Deci, dacă nu se întâmplă aceste lucruri, o să întâmpinați tot felul de probleme, da? Pe riscul vostru. Dacă un contabil sau altcineva intră în contul vostru HMRC și face o declarație falsă, voi sunteți răspunzători și plătiți amenzi. Toate aceste lucruri le-am mai prezentat în trecut. Bun. Ca să începem să schimbăm detalii din contul nostru HMRC și să facem tot ceea ce v-am arătat la început de videoclip, tastăm pe Google cuvintele login HMRC și dăm click pe primul link care ne este afișat din partea site-ului gov.uk, site-ul Guvernului Britanic. HMRC Services, Sign In or Register. Pe această pagină dăm click pe butonul verde de Sign In. Mai multe metode despre logare prin gov.uk Verify găsiți în celelalte videoclipuri pe care le-am postat deja pe acest canal de YouTube. Iar pe această pagină introducem Government Gateway User ID, da? Acel număr și parola pentru a intra în contul HMRC. Toți cei care nu aveți acest ID și parolă, vă recomand să accesați celelalte videoclipuri, o să le adaug și în primul comentariu și în descrierea acestui videoclip. Videoclipuri în legătură cu contul HMRC și cu acest sistem, prin care puteți să vă recuperați contul HMRC și să poate vă verificați identitatea prin post office, dacă nu puteți să vă logați prin această metodă. Deci o să introduc datele mele și apăs click pe butonul verde Sign In. Pe această pagină introduc codul de acces pe care tocmai l-am primit pe telefon și apăsăm butonul verde Continue. Pe această pagină lucruri pe care vi le-am prezentat și în celelalte videoclipuri, informații dacă lucrezi cu contract, informații despre self-assessment, dacă ți-ai închis anii financiari și așa mai departe, poți să verifici multe lucruri, găsești chestii pas cu pas pe acest canal de YouTube, da? Iar acum dăm click pe ceea ce a apărut nou în contul HMRC, secțiunea de aici, Your Profile, profilul tău. În primul rând vreau să vă arăt cum vă schimbați adresa de e-mail la contul HMRC. Dacă cumva ajungeți la o înțelegere cu anumiți contabili care v-au creat conturi și nu v-au dat datele, poate până la urmă căpătați acces și vreți să-ți schimbați adresa de e-mail pe care a fost creat contul.
Sau poate vreți pur și simplu să vă schimbați adresa de e-mail, că v-ați săturat de toate e-mailurile care vin fake și vreți să restaurați o nouă adresă de e-mail în acest sistem gov.uk, ceea ce vă și recomand. Să folosiți o adresă pe care să nu o știe nimeni și să vă logați peste tot în gov.uk, doar voi, nimeni altcineva să nu cunoască această adresă. Pentru a schimba adresa aceasta, dăm click pe butonul Change de la ultima secțiune, Sign in Details. Bun, pe această pagină pentru schimbarea adresei de e-mail avem aici secțiunea Email Address și putem să dăm click pe Change. Te informează că aici schimbi adresa de e-mail, o să-ți apară adresa ta care există în acest moment și apoi poți să o schimbi. Și te informează că în momentul în care introduci aici o adresă de e-mail și apeși butonul verde, ți se va trimite un cod la adresa probabil cea veche sau și cea nouă, cu un cod și va trebui să îl introduci pentru a actualiza adresa de e-mail. Cu acestea fiind spuse, mergem înapoi și vedem ce mai putem să schimbăm din contul HMRC. Bun, schimbarea numărului de telefon, aici în partea de jos există un număr care este al meu, dar voi poate descoperiți că în contul vostru HMRC este afișat un alt număr. Mergeți în dreptul numărului respectiv de telefon, apăsați click pe Update, aici, și pe această pagină îți spune că în acest moment se emite un cod de acces către numărul acesta. Dacă nu este numărul vostru, bifați a doua căsuță și spuneți că vreți să ștergeți acest număr de telefon. Și dacă vreți pur și simplu doar să-l schimbați, apăsați prima bulină, Change your number, și schimbați numărul de telefon. Și mergem înapoi, putem de asemenea să schimbăm parola și acel cuvânt despre care suntem întrebați pentru a recupera în momentul în care uităm parola, nu mai avem acces nici la numărul de telefon și nici la adresa de e-mail. Există o anumită situație când suntem întrebați în circumstanțe critice despre acel cuvânt magic, secret, da? Deci puteți să le schimbați dând click pe butonul Change. Numele, atenție! Dacă dați click pe butonul Change să schimbați numele, în această secțiune scrie aici că va afecta doar Government Gateway Sign-in Details și că nu va afecta celelalte servicii. Deci dacă vreți să schimbați numele în întreg sistemul pentru că v-ați căsătorit și așa mai departe, o să mergem înapoi și pentru schimbarea numelui dăm click pe butonul Change de aici. Folosește acest formular pentru a le spune celor de la HMRC despre o schimbare în detaliile tale personale. Numele tău s-a schimbat, parteneriatul civil sau detaliile tale despre căsătorie s-au schimbat. Înainte să începi, vei fi întrebat să oferi anumite informații de aici. Nu o să mai intru în acest formular pentru că o să treacă probabil 15 minute ca să îl explic, dar toți cei care sunt lucruri care le-am mai explicat deja, cine mă urmărește și așa știe cum să acționeze în tot acest sistem. Probabil o să fac un alt videoclip, dar toți cei care aveți o urgență și așa, vă rog să traduceți aceste lucruri, să intrați în formular, să începeți să faceți schimbarea și dacă nu înțelegeți ceva, vă așteptăm în grupul meu pe care l-am creat pe Facebook special pentru acest tip de discuții. Puteți să veniți cu o imagine clară și să ne întrebați ce anume nu înțelegeți și o să vă ajutăm și o să vă răspundem la întrebări. Bun, mergem înapoi și vedem ce se face cu schimbarea adresei. Deci main address, adresa de acasă. Pentru schimbarea acesteia apăsăm butonul Change. Te întreabă dacă primești tax credits, da sau nu. Te întreabă dacă locuiești în mai mult de o casă, dacă te duci și stai 2 luni pe acolo, 2 pe acolo și tot așa, da sau nu. Te întreabă dacă locuiești în UK. Ar trebui să locuiești în UK, probabil. Da, locuim în UK. Dacă dăm nu, ce se întâmplă? Se pare că te lasă. Ok. Cei care v-ați mutat în România, puneți aici țara și adresa la care locuiți în altă țară. Ok. Super. Foarte interesant acest nou sistem. Deci toți cei care locuim în UK și vrem să ne schimbăm adresa, dăm click pe Yes. Introducem aici postcodul și o să ne apară să selectăm adresa, cum v-am arătat în multe alte
videoclipuri. După ce ai selectat adresa și ai apăsat butonul verde, te întreabă când ai început să locuiești la această adresă. Ziua, luna, anul și continuăm. Și pe această pagină mi-a dat o eroare și îmi spune că nu pot să-l folosesc acest serviciu pentru că am încercat să introduc aceeași adresă și am introdus 19 aprilie 2018. Îmi spune că dacă am introdus dintr-o greșeală să merg înapoi către o altă dată și așa mai departe. Deci toți cei care vreți să vă schimbați ați înțeles care este procesul. Mergem înapoi să vedem ce mai avem acolo, că a mai rămas ceva care este important legat de hârtii. Adresa poștală, da? Deci este aici. Și în primă fază spune că setarea mea este că adresa poștală este aceea cu adresa principală de aici. Deci în primul rând sunt la fel și în al doilea rând îmi spune că toate scrisorile vor fi trimise la această adresă. Dacă doresc ca scrisorile să nu fie trimise la această adresă, apăs butonul Change și o să introduc o adresă poștală din UK. Da? Același proces de adineauri. Și o setare foarte importantă legată de faptul că nu vrei să primești hârtii acasă. Dar, repet, acest lucru nu funcționează întotdeauna. Dacă sistemul are neapărat să îți trimită anumite hârtii la adresa de aici, main address și postal address, dacă neapărat are să-ți trimită ceva aici, îți va trimite aici. Dar dacă nu este cazul și pot să facă trimiterea aceasta prin e-mail, îți vor trimite prin e-mail. Și este setarea de aici, Paperless Settings. Și dăm click pe butonul Change. Verifică-ți setările, da? Cum te vom contacta în legătură cu documente și taxe. Spune că setarea mea este mesaje online și adaug ei aici sau prin poștă când nu putem să-ți trimitem online, dacă este ceva care trebuie trimis neapărat acasă. E-mail-urile vor fi trimise în limba engleză. Hai să vedem dacă avem și limba română. Ok, nu este de limba română, Doamne ferește, ce prostie am spus. Și contact details, da? E-mail address. Aceasta este adresa pe care ar trebui să o aveți atașată în contul HMRC despre care am vorbit și adineauri. Și cam acesta ar fi contul HMRC. În ultimă fază avem și National Insurance Number-ul, nu l-am abordat pentru că este abordat în alte videoclipuri. Dacă aveți nevoie la locul de muncă și nu vă solicită decât codul de la National Insurance Number, îl puteți copia de aici. Dar dacă cineva vă solicită poate scrisoarea de la National Insurance Number, în acest caz dăm click pe butonul View National Insurance Letter, butonul de aici. Și cu acestea fiind spuse, tocmai v-am explicat cum se schimbă numele, cum vedem National Insurance Number, cum schimbăm adresa unde primim e-mail-urile, cum schimbăm datele de logare, parola și toate aceste lucruri care se pot face super simplu în anul 2021. Sistemul ar fi trebuit să facă aceste lucruri de anii trecuți, dar probabil nu au făcut-o în legătură cu Uniunea Europeană. Nu știm exact, dar acum este Brexit și ia deciziile și creează aceste lucruri în funcție de cum doresc ei. Nu mai sunt trași la răspundere pentru multe dintre aceste lucruri. Dacă există lucruri pe care nu le-ați înțeles din acest videoclip, că am mers așa mai pe repede înainte cu ele, vă rog să accesați celelalte videoclipuri pe care le-am postat pe acest canal de YouTube. Veți învăța cum să vă descurcați singuri. Nu veți mai avea nevoie de mine să vă arăt toate aceste lucruri. În general le prezint pentru oamenii care nu vorbesc limba engleză și au nevoie să fie ghidați. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și nu uitați, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi.